Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Bine și bine v-am găsit, sper să mă văd. Am văzut în mare parte la multă lume ce se află în geanta mea. Ei bine, și mi-am zis, hai să fac și eu la fel. Prin urmare, aceasta este geanta, în formă de linguri, să zic așa, gri, negru, alb, așa. Partea asta are un buzunăraș cu fermoar. În care am tot aici, în care am așa o chitanță cu adeverință medicală, paracrisul Maicii Domnului, o țin cu mine, o cartelă de orange, șervețele și bufen. Ăsta l-am pentru băiatul meu când îl ia de rândele de dinți. Asta se află aici, în partea asta. Văd că mai am un creion și o ascuțișoară. Și cam atât cu în această parte. Dacă deschidem de aici, am așa Pampers, pentru că atunci când mă duc pe undeva îmi trebuie pentru băiatul cel mic, un portofel. Nu vă arăt ce se află momentan în el. Dacă vreți să vedeți, scrieți în comentarii. Am cheile și de cheii se atașează un dințișor. Dacă vedeți, un dințișor. Și în partea asta este un fel de portofel mai micuț cu bănuți. Și aici este o fericită. Asta este cheile mele. Cheile de la... Mereu îmi iau un umbrelă la mine, în caz că nu plouă. Am o lanternă pentru atunci când mă prinde noaptea pe drum. Și geanta are și poți să-l pui pe umăr, chestia asta. Eu momentan încă nu l-am folosit cu niște dreptiri din asta. Eu momentan încă nu l-am folosit, așa că îl voi pune înapoi. Dar nu pun aici. Ce mai am? Geanta asta este așa. Are aici un buzunăraș, un compartiment mai mic și unul mai mare, dacă se observe. Iar în partea asta, înalt, mai are un fermoar în care mi-am ținut chestii femeiești. Așa. Și mai am un creion. Îmi țin foarte ca aceasta, care am luat undeva de la farmacie. Făcuța asta este pentru bebe și este special pentru bebe, deoarece are aici, dacă observați,
are aceste două tașe, cum să le spun, în care prinde practic unghiuța bebelușului. Și așa. Bineînțeles că vine cu o chestie din asta care să nu lovească. Mă rog. Și mai am acolo în geantă, mai am X, care scrie pe negru. Este un fel de negru. De bine se vede. Vedem. Da, observați că este pe negru. Și da, aceasta este ce se află în geanta mea. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine până la sfârșit. Sper să nu vă fi plictisit. Urmăriți-mă și pe Instagram, undeva pe aici, sau aici, sau de ce nu aici. Ok, vă mulțumesc, o zi cât mai frumoasă și nu uitați, dacă vreți mai mult, îmi spuneți și o să fac ceea ce doriți dumneavoastră să vedeți rezultat. Bye bye!